Servit alături de mine pe canalul Microatelier de Sudură. La cererea unuia dintre subscriberii noștri, facem al treilea request pentru subscriberi în momentul de față. Vom face un test de măsurare a sunetului degajat de rindeaua electrică de la Steinhaus, da? Care am prezentat-o cu ceva vreme în urmă și într-adevăr testul ăsta l-am omis atunci. Dar, v-am spus, unul dintre subscriberii noștri a venit cu ideea aceasta, o idee excelentă de a măsura sunetul. Vom folosi o aplicație de pe Google Store pentru măsurat decibeli. Vom porni și vom înregistra. Bun, avem aplicația aici. Sound Meter îi zice. Funcționează. Hai mă, înregistrează aici. Uite, deci când țipi se schimbă, da? Așa, reset. Bun. Hai să-i dăm drumul la rindea. Punem un pic telefonul unde să-l punem să nu îl dărâme. Punem aici. Dăm drumul aici. Deci aplicația asta înregistrează 89 de decibeli, nu cred că trece peste 89 de decibeli aplicația asta. Eu cred că are mai mult de atâta. Așa că facem o pauză, instalez încă o altă aplicație și vedem și cu a doua aplicație ce înregistrăm. O aplicație, Sound Meter îi zice. Ia să țipăm la ea. Ok. Ia să vedem. Decibel scale. Ce știe să facă? Decibel scale. Bun. Deci acum cât vorbesc și așa, văd că maximul care l-am înregistrat a fost un 77, probabil l-am țipat. Arată aici în partea de jos. Și să vedem aici. Acum ce o să arate? Hei! Hei! Da, nu știu cât de exactă e, vom vedea imediat. Dăm drumul la rindea. Deci pe aplicația asta am avut un maxim de 89,3 decibeli. Deci e clar că aplicația cealaltă nu trecea peste threshold-ul respectiv, da? Asta trece, ajunge până la 120 și mai bună aplicația asta, da? Ca idee. Că vreți să faceți teste de genul ăsta, cred că asta e mai ok, da? Și acesta ar fi testul. Mulțumim lui Liviu pentru că l-a propus. Cam asta ar fi. Mulțumim de vizionare, dați-ne și nouă un like, nu uitați de butonașul de subscribe, să ne vedem cu bine la următorul proiectel.